găsit, vă spun, în cadrul unei noi ediții a emisiunii VIP Travel. Astăzi o vom vizita pe doamna Monica Tatoiu, care ne va povesti despre destinațiile sale preferate, dar își va reaminti și de primele sale vacanțe petrecute în Retezat și pe Valea Jiului. Bună ziua și vă mulțumesc că ați acceptat invitația în emisiunea noastră. Aș vrea să ne spuneți despre vacanțele dumneavoastră, să vă amintiți de prima vacanță care v-a impresionat foarte tare. Cel mai tare? Da. Pe vremuri, la liceu, începând cu clasa a 11-a, se făceau excursii tematice imediat după 15 iunie. Prima excursie, dirigintele nostru, profesorul Haivas, era un mare iubitor de urcat pe munte. Și profesorul Nădăban de istorie, care a fost primul nostru diriginte, avea 75 de ani și alerga mai repede ca noi, că noi fumam. Și ne-am dus în Retezat. Am urcat pe jos dinspre Banat și am coborât în partea asta spre Parâng. Retezatul este unul din cele mai frumoase locuri din Europa. Acum am înțeles că s-au mai făcut niște drumuri, dar oricum face parte din situl Natura 2000, rezervația din Retezat. Deci aia a fost prima. După care, în facultate, și cu școala și între a 12-a, parcă în toamnă, am fost și am făcut Valea Jiului, care este foarte frumoasă, cu mănăstiri. Valea Jiului, în mentalul colectiv, e asociată cu minerii. Nu, Valea Jiului sunt munții noștri. O prietenă foarte bună de-a mea, care are 70 de ani, 70 și care a fost și în Nepal, a spus: Monica, munții României fac parte din istoria poporului român. Și orice cetățean al acestei țări, înainte de a face orice altceva, trebuie să-și cunoască munții, pentru că muntele a fost întotdeauna alături de români de-a lungul istoriei sale, de pe vremea dacilor. Acum munții noștri sunt vai de mama lor, pentru că au dat foc la cabane. Cei care au reconstruit plecând de la dorința de profit, nu de la iubirea de munte. Și din cauza asta avem foarte mult de pierdut, că eu am bătut munții și în afara României. Cum sunt munții noștri, nu există în toată Europa. Și pentru că munții noștri sunt sălbatici. Și pe urmă, în facultate am fost 4 studenți, 2 fete și 2 băieți. Eu cu al doilea soț al meu, pe vremea nu eram căsătoriți, și Oana și cu Eugen, și eram jucători de brici. Și ce făceam? Toate verile ne puneam rucsacul în spinare, făceam autostopul, mergeam cu trenul și inclusiv la schimbat trenurile în gări, jucam câte o donă și am făcut toți munții României. Am fost de la Inău, Rodnei, am coborât în jos pe curbura Carpaților, unde sunt pe interior munții vulcanici. Am făcut Opcinele, am coborât la Penteleu, zona Buzăului, și după aceea n-am făcut Făgărașul și Piatra Craiului, pentru că eu am și rău de altitudine, dați seama. Dar atât de frumoși sunt munții, încât când te fură peisajul, uiți de rău, de hău. Și l-am cunoscut pe Tatoiu și în momentul când am cunoscut pe Tatoiu, el a crescut la Bran. Mama lui l-a dus în burtă, a urcat de la Bran până la Omul, Mălăiști, și mi-a pus un rucsac în spinare, ne-am dus la Zărnești, am făcut Piatra Craiului, de la vârful Ascuțit până jos, până pe versantul sudic, după care, unde a mers de-a Bușilea, pentru că sunt câteva zone spectaculoase, dar dacă ai rău de înălțime, nu poți să mergi în picioare, e atât de îngust. Și am făcut cu el, am 72 de kilometri, am făcut toată creasta Făgărașului, care este superbă. Am făcut-o cum stat, dormit la refugii, nu mai știu cum e acum, din cauza piciorului nu mai pot să merg pe munte. Deci, munții noștri sunt marele dar de la Dumnezeu ca să nu murim de foame. În Delta am ajuns prima dată în 1987. Eu fiind timișoreancă, mai puțin cu pește și cu... Dar a fost extraordinar. În 87 și în 88, Delta era refugiu oamenilor care încercau să înfrângă sistemul emoțional. Adică în Delta, ca și la 2 Mai, la Vama Veche, se strângeau intelectualii care citeau mergeam la Sfântul Gheorghe, la Sulina. Deci și am rămas
stupefiată când am aflat că Delta Dunării a avut jumate din vizitatorii de la festivalul Enescu. Delta Dunării este mult mai frumoasă decât delta din sudul Franței, de la Marsilia. Deci, Dumnezeu ne-a pus mâna în cap. Și noi nu știm să... Ce mai are România frumos, extraordinar, sunt stațiunile balneoclimaterice. Eu acum, de când cu șoldul meu, am descoperit. Avem o stațiune extraordinară, nu mai știu ce s-a întâmplat acum cu ea. La Vața există izvoare cu apă radioactivă, care este extraordinară pentru persoanele care ajung, persoane de vârstă a doua, a treia, care au probleme de metabolism. Acele izvoare sunt folosite de pe vremea romanilor. S-a făcut o stațiune după anii 90, a preluat-o Romtelecomul, pe urmă a vândut-o, nu mai știu ce a fost. La stațiunile astea care, deci toată lumea vorbește, dacă intri pe net, spau e la modă, da? În Thailanda, acum și în Europa, da? În Bali. Gândiți-vă că în România noi avem la facultățile de educație fizică și sport kinetoterapeuți și... Deci, avem niște masări de nota 10, care nu sunt scumpi. Deci, în România, o oră de masaj de foarte bună calitate, nu cum e în Occident, în Europa pune mâna pe tine așa și zice și-ți ia 100 de euro. Costă 30 de lei. O oră de masaj de cea mai bună calitate. Eu am prieteni care vin din străinătate. Calitatea masorilor din România este un avantaj pentru turismul în România. Dar eu n-am auzit pe nimeni vorbind despre chestia asta. Eu am început să scriu pe blogul meu. Deci, masori de excepție. Care credeți că este problema? Eu știu, slabă promovare. Ce se întâmplă? Cred că noi nu avem. Eu m-am uitat, eu am foarte mulți elevi care mai sunt pe la facultăți și am zis, măi, ce învață ăștia la turism? Deci, curicula din Facultatea de Turism, de la ASE, am rămas la turismul de pe vremea comuniștilor. Elvețienii au o facultate de turism unde plătești bani grei, managementul în turism. Noi nu avem, copiii noștri care se duc la turism ies așa cum au intrat, tabula rasa. Deci ne trebuie, în primul rând, educație în învățământul superior la standardele occidentale pentru cei care vor să facă turism. Pentru că fără educație, am fost, de exemplu, în Bucovina. Iarăși, superb. Au făcut investiții, au mai primit fonduri europene. Și m-am dus la restaurant și am deschis meniu și am văzut același meniu pe care știu, cu friptură, cu ficăței, cu foarte frumos. Dar oamenii când se duc acolo vor să mănânce ceva specific. Trebuie să fie puțin mai inventivi. Am văzut lista de vinuri. La noi, de exemplu, în România se beau vinuri demidulci. Feteasca regală, feteasca românească, feteasca neagră, e un vin demidulce și este specific românesc. Dar străinul când vine, străinii nu beau. Și le-am zis, mă copii, unde sunt vinurile seci? Păi doamna tată, noi nu avem vinuri seci pentru că la noi nu se beau. Zic, dar voi vin străinii și beau? Zice, nu, străinii beau apă minerală cu lămâie. Păi normal dacă n-aveți niște vin. Și România este, hotelurile ar putea să promoveze brandurile românești de vinuri care sunt extraordinare. Am luat premiu pentru Quinta. Solo Quinta a luat premiu pentru cel mai bun vin alb, produs la Recaș. Cine știe? Deci, este nevoie de educație, odată. Doi la mână. Este nevoie de școli post-liceale. Președintele Băsescu a spus-o foarte bine. Ne trebuie. Noi nu avem cameriste. Eu m-am uitat la cameriste. Avem cameristele alea de-au lucrat la mare prin anii 70-80, dar alea săracele de ele ies la pensie, da? Și m-am uitat cum lucrează. Deci, nu avem cameriste, nu avem picolori, nu avem chelner ca lume, nu avem bucătari, s-a desfințat liceul de alimentație publică ăla de pe șoseaua de centură. Știu că predam în drumul Tabere și aveam mulți elevi care mergeau acolo. S-a distrus. Este, în schimb, un liceu extraordinar agricol care produce și lângă Rădăuț, cu 1100 de elevi, cu ferma lor. Dar nici noi nu promovăm
rezultatele bune. Și atunci, dacă nu promovezi rezultatele bune, omul care stă în fața televizorului zice: România este groaznică. Da? Trebuie să spui așa, jumate de ecran, asta nu e bine, așa da, așa nu, că așa se face educația. Eu asta am învățat când am făcut pedagogie. Ori asta lipsește. Și lipsesc poveștile. Un produs, eu am vândut rujuri, da? Toate rujurile din lumea asta se fac cam din aceleași ingrediente, sunt 70.000 de culori care se schimbă de la un sezon la altul, dar tot rujuri sunt. Și atunci, ca să vinzi produsul, trebuie să construiești povești. Eu, pentru prietenii mei pe care îi aduc în România, că majoritatea zic... Ce le spuneți? Asta, chiar acum a fost un prieten de la Manchester, a cărei soție e vegetariană. Și l-am dus, i-am arătat în piață. Zice, acum Francis poate să vină pentru că ea era frică că n-are ce mânca în România. Eu știam că de pe vremea din 80 nu știu cât, că la voi se mănâncă numai friptură de porc cu cartofi răjiți și salată de aia verde fără gust. Zic, i-am făcut mâncare vegetariană, a gustat, a zis, gustul ăsta nu-l mai știu, el fiind mult mai în vârstă, de pe vremea când era el e născut în 45, la sfârșitul războiului. Și a spus, extraordinar, ce mâncare gustoasă. Prietenilor care au copii le-am spus, măi, veniți încoace, noi mergem, ne plimbăm și avem bone foarte bune, pentru că educatoarele noastre sunt bune. Deci, pentru fiecare segment de turiști, există turism de familie, nu sunt de acord cu turismul sexual și de jucat, care e promovat exacerbat în anumite zone ale României. Trebuie povești. Eu am povești de exemplu, am prietenii mei din America care sunt ăștia cu Dracula. Am fost 5 săptămâni, am fost în comunitățile astea și am fost și în Canada și le povesteam, zic, copii, chestia cu masoneria prinde foarte bine. Și le-am povestit cum Vlad Dracul, tatălui Vlad Țepeș, a fost șeful masoneriei din estul Europei, documentele despre el sunt... Și povești de genul ăsta, povești despre iubiri celebre, vrei să-i aduci, sunt anumite zone în care n-ai ce să faci, atunci te duci într-un cimitir și asta am văzut la argentinieni. Deci la argentinieni ne-au dus să vedeți, într-o localitate care e zilnicea, da? Dar ne-a dus la un cimitir unde era povestea unei femei care a murit în același timp cu cățelul ei, ei erau în locuri diferite. Și oamenii mergeau acolo, în acea localitate, mâncau la restaurantul de acolo, ca să vadă, să fie aproape de poveste. Noi nu știm să construim povești. Asta ne La noi, practic, poveștile există la mănăstirile din Bucovina. Da, sunt foarte mulți oameni care nu interesează mănăstirile. E acum o modă în America. Americanii nu mai folosesc însemne. Deci, bisericile sunt importante pentru turiștii creștini. Dar pentru ăia care nu sunt creștini, ce facem? Da? Trebuie să povestim despre istoria noastră. Istoria noastră este încărcată de povești interesante. Deci eu le povestesc despre prima unire a României, în care la 1601 Mihai Viteazu a unit. Dar cum a unit? Eu am profesor mai bătrân de istorie care mi-a pus poveștile care nu erau în manuale. Știați că Mihai Viteazu au făcut unirea celor 3 principate la 1601, folosindu-și capacitățile de cuceritor. Banii pentru oști s-au obținut în paturile marilor doamne din Europa, pentru că era un bărbat foarte viril. Știați? Nu. Și adevărat. Astea sunt poveștile care vând, după care omul vine și dacă îl duc în locații, cred că aici ar trebui în minister o autoritate, cum este CNA-ul pentru mass media, ar trebui în minister să existe o autoritate care să sancționeze unitățile care nu își respectă standarde. Noi nu avem așa ceva. În Franța există. Deci, să intru și să zic, uite-te, mi se oferă locația aia, da? Pac, că eu toate mi le fac pe internet. Eu intru, în Franța, în Italia, există bloguri, da? Și pe urmă există asociația, nu știu care, sau site oficial al turismului din Guadeloupe, care îți spune, restaurantele astea nu vă recomandăm, hotelurile astea au avut atâtea ratinguri negative. Negativ, da? Noi nu avem așa ceva.
După ce criterii vă alegeți destinațiile de vacanță? Eu sunt, în primul rând, o lună din cele 3 sau 4, depinde de an, pe care le petrecem în străinătate, le petrecem la schi. Deci noi mergem la schi în decembrie, când se deschide sezonul, în ianuarie, în februarie și în aprilie, când se închide sezonul. Deci avem 4 săptămâni de schi pe an. Pârtile din România, eu am învățat să schiez la Poiana Brașov și la Sinaia, deci eu nu sunt cu nasul pe sus, da? Cea mai frumoasă pârtie de schi este în Parâng, dar ca să ajung de la București în Parâng, trebuie să mă teleportez, că eu n-am să... Mai greu, da? Deci e mai ușor de ajuns de aici, de la București, să schiez un weekend lângă Lyon, decât să mă duc în Parâng. Pentru că mă urc în avion de aici, la 2 pași, mă duc la Lyon, de la Lyon e o oră și jumătate până la Trois-Vallées, urc, schiez 3 zile și mă întorc, că cursa e foarte bine făcută. Vineri după masa pleacă din București aromul și se întoarce duminică și marți. Deci dacă vrei un long weekend, deci e perfect făcut. Preferăm să mergem în Franța. În Elveția am schiat până anul trecut, dar de când Francu a luat o razna rău de tot, Elveția a devenit prohibitivă pentru oamenii care au muncit pentru banii lor. Deci am terminat-o. În schimb, cea mai frumoasă destinație de schi din punctul meu de vedere în Europa este Zermatul. Da, Zermatul a devenit... Și atunci ce facem? Poate oamenii care ne privesc nu știu. De la Zermatt te urci în creastă și cobor la Servinia. Nimic nu mă împiedică pe mine acum să-mi iau bilete în Servinia, să urc și asta o să facem în ianuarie. Pentru că ne place Zermatt, Verbier, trebuie să aibă ghețar, trebuie să aibă pârtii negre, trebuie să aibă mâncare bună și trebuie să aibă prețuri decente pentru serviciile pe care le oferă. Din punctul de vedere, Franța, Val d'Isère, Tignes, Val Thorens, Alpe d'Huez, Les Deux Alpes sunt destinațiile noastre. Nu schiez în Austria pentru că nu-mi place combinația de români care vorbesc foarte tare și sunt foarte agresivi și ruși. Deci nu mai schiem în Austria singura stațiune unde am fost ultima dată a fost la Ischgl, dar e prea multă cultură este europeană pe care o am acasă. Când mă duc în străinătate vreau cultură vest-europeană și atunci francezii, dincolo de tot ce s-a întâmplat în ultima vreme, francezii, oamenii muntelui, ca și la noi, sunt uniți de același sistem de valori și la munte nu există această atitudine șovină față de români. Noi ne simțim bine, noi mergem în avem aceeași cameră de 7 ani de zile. Deci astea sunt destinațiile de schi. Europa e cea mai bună, iar pentru ce recomand eu, dacă aveți copii mici și dacă vreți o stațiune în care să vă simțiți, stațiune de familie, în Franța este Alpe d'Huez și în Elveția este Verbier, unde închiriezi un apartament, te duci cu cățel, cu purcel. Iar în fiecare octombrie, înainte să înceapă frigul ca să ne fortifiem organismul, plecăm în Guadeloupe, în aceeași pat, deci noi suntem conservatori și plecăm câte 8, 10, acum suntem 20. I-am dus cu rândul și toți s-au îndrăgostit. Da? Și avantajul, nu sunt hoteluri, nu sunt autostrăzi, nu sunt fast food-uri, e mâncare creolă, da? Sunt foarte drăguți, dar trebuie să o rupi puțin pe franțuzește. Plata este în euro, intri cu buletinul, Saint-Martin, Guadeloupe și Martinica. Sunt cele 3 teritorii de peste mare ale Franței, unde e Franța, deci nu sunt colonii, sunt departamente ale Franței. Și noi mergem acolo, acum plecăm, de exemplu, stăm 2 săptămâni în Guadeloupe, avem așa, scufundări pentru film, snorkeling pentru noi, cea mai mare populație de iguane, 60% din populația de iguane din Caraibe se găsește în Guadeloupe, într-o rezervație de unde ar trebui să învățăm cum să protejăm delta Dunării. Se numește Petit Îlet, nu se poate merge decât cu ghid.
când cobori de pe vas, n-ai voie să cobori decât în costum de baie, nici măcar cu tuburi de scufundare nu te lasă. Și e un paradis. Pe urmă, este bariera de coral de 30 de kilometri a lui Cousteau în nordul insulei. Este Pigeon Island, unde se strâng toți marii scufundători din toată lumea. Este ceva de vis. Și este vulcanul Soufrière, care este activ, urci și poți să vezi ce înseamnă pentru de mers cu tinerii care sunt fascinați de activitatea vulcanică, este extraordinar. Acolo se poate vedea ce înseamnă producerea bio a romului, pentru că romul adevărat nu este romul cubanez, este romul făcut după sistemul rom agricol de pe vremea lui Napoleon, în zona aia. Nu-ți dă dureri de cap. În Guadeloupe, de exemplu, se mănâncă încă, e voie să pescuiești, sunt scoicile alea mari, care le puneam noi la diocora, dar la mare. Exact. Eu țin minte că în copilărie aveam o scrumieră, unde mama vorbea pe cost de scrumieră. Se numesc lambi și se gătesc în stil creol, este o delicatesă. Și acolo, în loc de pisici, cum am eu acasă, vine la masă, vine iguana și stă și dai în gură să mănânce. Este fascinant. Și pentru copii este foarte educativ. Și nu e scump. Vă dau un exemplu. Dacă vrei să te duci în fostele teritorii britanice, Antigua, de exemplu, am fost acum 2 ani de zile, trebuie să pleci via Londra. Minimum biletul costă 1200 de lire sterline. Vrei să pleci, cum plecăm noi în Guadeloupe, chiar acum ne-am făcut aranjarea locurilor pentru mâine, costă 640 de euro de aici. Deci acolo costă de la Londra. De aici pentru că ei finanțează într-un fel costul deplasărilor pentru oamenii de acolo, că e teritoriul al Franței. Și serviciile? Acum, stați o vedem. Dacă ești obișnuit să te scoli de dimineață și să fii tratat regește și să te duci să vezi, să fii văzut, să te îmbraci cu pantofi de aia de nu știu care și... Nu e pentru oamenii ăștia. Este pentru oamenii care iubesc mâncarea bună, natura și libertatea spiritului pe care o ai acolo. Pentru că interacționezi cu o cultură nouă și spiritul tău se încarcă. Este foarte sofisticat. Guadeloupe este așa cum era Saint-Tropez acum 40-50 de ani. Deci acolo vezi oameni, toți umblăm în pantaloni, toată lumea are pantaloni scurți, albi sau gri, un tricou, toate de foarte bună calitate, dar nu-ți dai seama, tot mototolit, și niște șlapi, că e o căldură de nu se poate, e foarte aproape de ecuator. Și doar când îi vezi ce vin comandă de 200 de euro sau atunci îți dai seama. Deci există restaurante pentru oameni foarte bogați, unde meniul de persoană, dar nu-ți dai seama. Deci imaginați-vă un coteț cu 4 mese, în care, cum sunt birturile noastre de la țară, în care vinurile pleacă de la 200 de euro. Dar există restaurante, au o comunitate foarte mare de indieni acolo, unde te duci și mănânci cu 20 de euro, cu 30, dar mănânci sănătos și foarte bine. Există niște porturi de-astea mici, în care e ca la bunica acasă, înjură, îți face, dar peștele e proaspăt, toate legumele sunt din grădina lor. Vreau să vă spun că în niciun loc de lumea asta n-am mâncat, deja salivez, ananas. În Santan e un domn, are 70 de ani, care știe să facă curte la cucoare, un tip și care face tot timpul glume și care vinde cel mai bun ananas din lume. Eu n-am mâncat așa. Ananas, mango, bananele alea mici, toate au. Eu de câte ori mă duc acolo, mănânc de dimineața până seara și vin cu 2-3 kg mai puțin. Mâncarea este... Practic mâncați sănătos. Ai posibilitatea să mănânci baghetă exact ca la Paris. Te duci dimineața, mergem, unul dintre noi se urcă în șlap în mașină, se duce până la brutăria din colț unde fac ei.
E o combinație extraordinară între bucătăria franceză și bucătăria din Caraibe, care e combinată cu indieni, cu negri, Deci este genial. Doamna Tatoiu, vă mulțumesc și vă urez vacanță frumoasă și vă mai așteptăm și altă dată. Când vreți să facem un pachet de vacanță sau și primiți întrebări, îmi trimiteți pe mail și vă dau toate datele, inclusiv transport, mâncare, hoteluri, la cele mai mici prețuri. Cam atât pentru astăzi, dar săptămâna viitoare vă invit să fiți alături de noi pentru a continua discuția cu doamna Tatoiu despre alte destinații de vacanță. Până atunci însă vă doresc o săptămână frumoasă. La revedere!